imediat la toți. În fiecare zi de marți vin aici la companie, la Conceptul de Sănătate. Azi se va vorbi de deparazitare, cum facem cele deparazitări la copii, la adolescenți, la maturi. Să știți că deparazitarea este foarte importantă pentru organism, fiindcă dacă noi nu facem regulat, ce pățim? 90% din boli, 95% ele sunt din cauza la paraziți. Ca să nu ajungeți la boli incurabile, faceți profilaxie de 2 ori pe an. La maturi, 3-4 ori la copilași. Asta este foarte important. Așa că urmăriți-mă, o să fiu în live, în grupul privat. Informații utile o să aveți în toate colțișoarele lor. V-am pupat!